Avem o mașină spectaculoasă pe care vreau să vă arăt în momentul de față. O motorizare V12. O mașină extraordinară pe care n-ați mai văzut-o până acum. Mergem în spatele camionului pentru că a venit Moș Crăciun mai devreme. Aceasta este Aston Martin DBS Super Legera, care înseamnă Super Light. O mașină cu motorizare V12, 725 de cai putere. Și pe lângă asta este și pregătită de Crăciun, pentru că uitați-vă ce culoare are. Racing Green se cheamă culoarea, o să ne uităm imediat la această mașină, chiar vreau să o pornim, pentru că sunt super curios să văd cum se aude o motorizare V12 pe un Aston Martin. Pentru că eu sunt Daniel Cristea și vă uitați la Plus Auto Show! Primul lucru care mă impresionează, pe lângă culoarea exterioară, care mie unul îmi place foarte mult, este faptul că această mașină vine din fabrică cu discuri ceramice și puteți să vedeți treaba asta, care, nu știu, arată senzațional și etrierii aceștia aurii. Exact ceea ce trebuie pe o astfel de mașină. Vorbim totuși de un GT, o mașină, un supercar, să-i spunem așa, pentru că acest DBS Super Light, Super Legera, intră până la urmă în categoria de supercar. Fantele acestea pe care le vedeți aici nu sunt doar de design, sunt chiar pentru a ajuta aerul să circule, pentru că aerul este preluat practic pe aici, trece frumos pe sub oglindă, intră pe aici, iarăși avem un gol pe care îl puteți observa aici, care este de această dată funcțional pentru că intră pe sub portbagaj, mașină care arată extraordinar carbon, puteți să vedeți în partea de jos la diffuser, două tobe de evacuare laterale. Primul lucru la care vreau să ne uităm, bineînțeles, tararam, tam, tam, ia uite bă băiatule ce cheie frumoasă, cât de bine arată, mă simt ca un copil de Crăciun. Cutia asta frumoasă conține două bucăți de chei, mai am aici niște materiale la care aș vrea să ne uităm. Sincer, culoarea asta îmi place foarte mult, este extraordinară, ia să vedem. V12 biturbo, 725 de cai putere și 900 de Nm. Hai să ne uităm un pic și la panoul de ușă, pentru că mai durează și n-are rost să ne agităm prea mult. Puteți să vedeți, în primul rând, panoul de ușă este combinat elemente de piele, piano black, alcantara. Arată foarte, foarte interesant. Acest element este din metal și, sincer, îmi place faptul că memoria în scaune este chiar aici. Mi se pare mult mai practic. N-am mai văzut treaba asta până acum la o mașină și îmi place foarte mult și cum este separat locul șoferului față de locul pasagerului. Nu mai spun de detaliile de pe scaun, dar o să ne uităm imediat la această mașină și la interior. Ia fiți atenți la treaba asta, așa sună calitatea. Pistoane, tot ce trebuie. Sau de... Doamne, cât de frumoasă e mașina asta, nu știu ce poți să vrei mai mult de atât. Momentul în care mă uit la ea, îl și văd pe James Bond cum ar conduce o astfel de mașină cu drifturi, wow, wow, toate nebunile. Wow. Mamă, cum se aude, nu e adevărat așa ceva? Se aude mai tare decât Ferrari. Lasă-o un pic să se încălzească, că după aia are ceartă internetul. Ușor, ușor, ne apucăm să descărcăm prima bijuterie, pentru că toate mașinile pe care le vedeți acolo vor ajunge la clienții Plus Auto. Doamne, cum arată grila asta în partea din față. În partea de jos are spoiler de carbon. Pentru că până la urmă, hai să fim serioși, este cea mai tare mașină pe care am văzut-o până acum la Plus Auto Trade. Doamne, ce agitație de sărbători, așa ca înainte de sărbători. Până la urmă, ăsta e și motivul pentru care am venit. Acesta este motivul principal, pentru că mai mult decât Tesla Model S Plaid-ul, sunt entuziasmat despre această mașină. Este un Aston Martin DBS și vreau să vă menționez un lucru pe care l-am observat în primul rând. În momentul în care deschizi ușa, ușa se ridică un pic așa în sus la exterior în momentul în care o ții larg deschisă. Calitatea materialelor în această mașină e extraordinară, exemplară, aș putea chiar să spun. Mașina asta vă care undeva la 7100 de kilometri. Interesant și volanul ăsta. Ce pot să spun în schimb este că toate materialele în această mașină sunt de calitate. Putem să vedem piele peste tot pe bord. Tableta asta n-aș putea neapărat să spun că îmi place foarte mult sau că sunt mare fan. Un alt detaliu super interesant este această cotieră. N-am mai văzut treaba asta nicăieri până acum la o mașină. Apeși pe butonul acesta și în momentul acela se trage în partea din spate. Cât de tare e asta. Poate vă uitați la acest touch și vi se pare cunoscut, pentru că este touch-ul de pe Mercedes până la urmă și acesta și rotița inclusiv. Mașina sună demențial. Doamne, ce frumoasă e! În momentul de față am băgat mașina la interior pentru că trebuia spălată, trebuia pregătită pentru livrare și acum puteți să o vedeți și voi în adevăratul sens al cuvântului, pentru că până la urmă, în momentul în care observați această mașină așa, e mult mai bine decât cum era înainte murdară. În partea din față avem această grilă imensă care permite aerul să circule, pentru că în primul rând aerul intră pe aici, după cum vă spuneam, iese pe lateral prin gurile de ventilație și mai mult decât atât, hai să ne mai uităm rapid și la motor. Până la urmă,
De asta ți-ai un Aston Martin, pentru că ai o motorizare de 5,2 litri benzină Twin Turbo V12 cu 725 de cai putere. Hai să ne uităm un pic la această ușă, pentru că în momentul în care se deschide, vedeți că ea se ridică un pic. Și cât de frumos se deschide această ușă, nu știu, mie îmi place foarte mult mașina asta, mi se pare extraordinară. Ba chiar mai mult decât atât, în momentul în care mă uit la S-Plaid-ul și aceasta, cu toate că na, e un pic mai scumpă asta, clar 100% aș merge pe această mașină, mai ales în culoarea asta, mi se pare că arată senzațional și mi se pare că arată senzațional în primul rând pentru sezonul de Crăciun, că e perfectă pentru că e verde. În partea din spate sunt câteva elemente la care vreau să ne uităm, care pe mine unul mă impresionează foarte mult. Primul rând, acest eleron din carbon. Mai avem carbon în partea de jos pe diffuser și de asemenea vreau să ne uităm și la portbagaj. Are un portbagaj generos până la urmă pentru o astfel de mașină. În cap lejer geamantane pentru o vacanță scurtă. Îmi place foarte, foarte mult momentul în care pui mâna pe panoul de ușă, pentru că e quality, quality peste tot. Bordul, tavanul îmbrăcat în Alcantara, cu desen custom Aston Martin. Modul în care poți schimba vitezele, pentru că de aici se schimbă vitezele. Puteți să vedeți că avem treptele, inclusiv pornit și oprit motorul. Tableta asta putea să fie ceva mai modern, dar până la urmă vorbim de o mașină destul de spectaculoasă ca aspect la exterior și ca puterea motorului. 725 de cai putere și 900 de Nm, vă spun din nou. De aici putem să controlăm câteva lucruri pe volan, inclusiv partea de voce, dar de asemenea putem să schimbăm vitezele și îmi place foarte mult cum arată partea asta superioară, de unde putem să vedem tot ceea ce ține de mașină. Mi se pare că arată așa un pic a Batmobile mașina asta. În situația dată, mașina aceasta mi se pare completă și o mașină foarte, foarte deosebită din toate punctele de vedere și vreau să-l felicit pe noul proprietar pentru că a ales să colaboreze cu Plus Auto Trade și pentru că a ales această mașină și pentru noi că am avut ocazia să o vedem și să vă o arătăm și vouă. Eu am fost Daniel, vă mulțumesc încă o dată că v-ați uitat și la acest episod și ne vedem data viitoare. La revedere!